Așa am o frământare. Ce poți face, domne, cu niște coși de ou fiert? A? Și-am zis să-l întreb pe unul despre care se zice că știe multe. Deci, zic eu la ChatGPT, coșile de la un ou fiert sunt bune de ceva? La care el, GPT-ul, îmi găsește vreo 4 întrebuințări. Pe scurt, zice, coșile de la un ou fiert pot avea unele utilizări, dar în general nu sunt consumate din motive culinare. Nu comentez asta. Și continuă. Cu toate acestea, există câteva modalități în care puteți folosi coșile de ou fiert. 1. Hrană pentru plante. 2. Detergent natural. 3. Aditiv pentru compost. 4. Decorațiuni artizanale. Apoi câteva indicații și sfaturi ca să fie bine. Interesant. Dar, la câte știe el, doar atât a putut zice. Deci insist. Mai pot avea și alte întrebuințări utile? Iar el îmi zice, teoretic, încă alte 6 întrebuințări și subliniez alte. Pentru că la punctul 1 zice curățarea și abrazivul natural. Parcă sună cunoscut, nu? La primul răspuns, punctul 2 zice detergent natural. Coșile de ou pot fi folosite pentru a curăța vasele și alte suprafețe din bucătărie datorită texturii lor abrasive. Iar aici, coșile de ou fiert pot fi utilizate pentru a curăța și abraza suprafețe delicate, cum ar fi sticlă sau porțelan. Pulberea obținută prin zdrobirea coșilor uscate poate fi amestecată cu apă sau cu alte soluții de curățare pentru a forma o pastă de curățare blândă. Adică, cumva e o reformulare ceva mai amplă. Acum, nu că ar fi un răspuns rău, dar eu îi cerusem altceva, ceva în plus, deci diferit. Sunt cărcotaș, a? La punctul 2 notează îndepărtarea mirosurilor neplăcute. Coșile de ou pot ajuta la absorbția mirosurilor neplăcute din frigider sau alte locuri. Interesant, cu totul nou și e de încercat. 3. Sursă de calciu pentru animale. 4. Scări pentru antiderapare. 5. Hrană pentru păsări sălbatice. Adică, zice el, coșile de ou pot fi uscate, zdrobite și apoi presărate în grădina dumneavoastră ca o sursă de calciu pentru păsările sălbatice. Hai că asta pare cam pusă să fie la număr, nu? Adică zboară cioara pe deasupra grădinii mele, vede cu coada ochiului micile bucățele de coajă de ou împrăștiate pe aici, pe acolo și în pictaj se repede către ele. Băi, mă lași, dar ținând cont că punctul ăsta, ca și celelalte, e gândit de un computer, interesant totuși. Doar nu îl pune la socoteală. Și punctul 6, vopsirea ouălor de Paște. Dacă doriți să vopsiți ouă de Paște, zice el, puteți folosi coși de ou fiert pentru a obține culori interesante și texturi unice. Dacă, zice el, care vreți, puteți încerca. Deci, prima dată mi-a dat 4 variante de utilizare. La insistența mea am mai adăugat 6, din care scădem minim 2 și ar fi încă 4. Deci, cu un total de 8 utilizări. Nu e rău, zic. Discuți cu el ca și cu un meme, el înțelege ce îi spui și îți răspunde, dar eu, ca un român respectabil ce sunt, rămân nemulțumit. Și îi cer să-mi dea tot. Îi zic, îmi poți da toate întrebuințările posibile? Adică toate. Mulțumesc. Și îmi dă nenică numai puțin de 20 de întrebuințări posibile. Dacă în primele 2 răspunsuri a zis 10 întrebuințări cu totul, acum am mai adăugat 10. Poate voi fi satisfăcut. Dar ce credeți, m-am oprit? Nici vorbă. Pentru că nu mi-a plăcut cum a început răspunsul. Zice el, sigur, iată o listă cu câteva dintre întrebuințările posibile ale coșilor de ou fiert. Păi, eu îi cerusem tot, iar el tot câteva returnează. Bine, acum ce să zic, dacă era om, vrea să mă mintă și să zică că gata, atât știe. Se pare că e bine și frumos
educat. Dar eu îi zic cu reproș. Păi, te-am rugat să-mi dai toate întrebuințările și nu doar câteva. Și ți-am și mulțumit în avans. El, civilizat, îmi explică. Îmi pare rău pentru neînțelegere. Am enumerat câteva dintre cele mai comune întrebuințări ale coșilor de ofiert în răspunsurile anterioare. Cu toate acestea, nu pot furniza o listă exhaustivă a absolut tuturor întrebuințărilor posibile, deoarece pot exista utilizări mai puțin obișnuite sau specifice în funcție de contextul cultural sau creativ al fiecăruia. În general, coșile de ofier pot fi utilizate acolo unde există nevoie de o sursă de calciu, de un material abraziv sau de un element decorativ. Dacă aveți o întrebuințare specifică în minte pentru coșile de ou sau dacă doriți să aflați mai multe despre o anumită utilizare, vă pot oferi informații suplimentare sau sugestii. Ce să zic? E fain răspunsul, dar hai că mai insist o dată. Ce îi zic? Ok, atunci doar tot ce știi tu. Și el mai pune nenică încă vreo 6 variante de întrebuințare. Și zice așa. Înțeleg acum, deci după toată discuția asta, înțelege, în final, că doresc eu ceva. Înțeleg acum că doriți să obțineți o listă cât mai exhaustivă a tuturor posibilelor întrebuințări ale coșilor de ofiert. Cu toate acestea, trebuie să subliniez că nu pot furniza o listă absolut completă, deoarece utilizările pot varia în funcție de creativitate și context. Cu toate acestea, voi face tot posibilul pentru a enumera cât mai multe dintre ele. Ia să vedem ce a putut. Și zice așa. 1. Hrană pentru plante. Sursă de calciu pentru plante. 2. Detergent natural. Pentru curățarea vaselor sau a altor suprafețe. 3. Aditiv pentru compost. Pentru îmbunătățirea compoziției compostului. Decorațiuni artizanale. Pentru a crea ornamente sau proiecte de artizanat. Curățarea și abrazivul natural. Pentru curățarea sticlei, porțelanului și altor suprafețe. 6. Îndepărtarea mirosurilor neplăcute. Pentru absorbirea mirosurilor din frigider sau din încăperi. 7. Sursă de calciu pentru animale. Pentru adăugarea de calciu la hrana animalelor de companie sau a păsări. 8. Stări pentru antiderapare. Pentru prevenirea alunecării pe alei sau gheață. 9. Hrană pentru păsări sălbatice. Pentru hrănirea păsărilor sălbatice. 10. Vopsirea ouălor de Paște. Pentru obținerea culorilor și texturilor unice pe ouăle de Paște. 11. Îngrășământ organic. Coșile de ou pot fi măcinate și folosite ca îngrășământ organic în grădină. 12. Sursă de calciu pentru reptile și broaște testoase. Pentru animalele de companie care necesită un aport suplimentar de calciu. 13. Sursă de calciu pentru hrana pentru animale. Coșile de ou pot fi adăugate la hrana pentru animale de fermă pentru a îmbunătăți conținutul de calciu. Afânare a cafelei. Pentru reducerea amărăciunii cafelei, puteți adăuga coș de ou în filtrul de cafea. 15. Cosmetice naturale. Coșile de ou pot fi folosite în produse cosmetice naturale, cum ar fi măști faciale sau exfoliante. 16. Prelucrarea hârtiei. Coșile de ou zdrobite pot fi amestecate cu pastă de hârtie pentru a crea hârtie texturată. 17. Decor pentru grădină. Coșile de ou pot fi folosite pentru a crea ornamente pentru grădină sau pentru a marca plantele. 18. Îndepărtarea petelor de cafea. Coșile de ou pot ajuta la îndepărtarea petelor de cafea de pe veselă sau textil. 19. Prelucrarea pietrei și ceramici. Coșile de ou pot fi folosite ca instrumente pentru prelucrarea pietrei și a ceramicii. 20. Experimente științifice. Coșile de ou pot fi folosite în experimente științifice, cum ar fi demonstrarea proprietăților structurale ale materialelor. 21. Fertilizator pentru plante acvatice. Coșile de ou pot furniza calciu și alte minerale pentru plantele de acvariu. 22. Umplutură pentru jucării și perne. Coșile de ou pot fi mărunțite și folosite ca umplutură pentru jucării sau perne. 23. Curățarea periatelor, zice el. Coșile de ou pot fi folosite pentru a curăța și îndepărta rezidurile din perii. Da. 24. Înveliș natural pentru sămânțe. Coșile de ou pot fi utilizate ca înveliș natural pentru sămânțe în procesul de însămânțare. 25. Îmbunătățirea texturii solului. Coșile de ou pot fi adăugate la sol pentru a îmbunătăți textura și drenajul. Și 26. Element de marcare în artă sau în grădină. Coșile de ou pot fi folosite pentru a marca locurile sau a crea motive artistice în grădină. Deci, în total, 26. Dar
Știți cum se încheie? Acestea sunt, zice el așa, în final, acestea sunt câteva dintre întrebuințările posibile ale cojilor de ou fiert, dar lista poate continua cu alte idei creative și specifice pentru fiecare persoană. Hai că sunt mulțumit totuși. Vouă cum vi se pare?